Deja mai aflu emoții. Aici, tot deja. Tot chipeșag. Începem? Mai am ruși pe buze. Stai că nu mi-am băut ciocolata. Sunt Oana Puicar momentan. Adică nu, forever and ever. Am fost pe Trescu ceva timp, dar s-a dus. Care e data nașterii? Născut pe 9 februarie 1992 și deși m-am născut într-o Românie democrată, pe certificatul meu de naștere încă scria Republica Socialistă România și era tras cu pixul peste. Oh yeah! Am 20 de ani și sunt născută pe 1 decembrie, de ziua României, ceea ce e absolut minunat, pentru că toată lumea are liber de ziua mea. Bine, nu de când am venit în Anglia, pentru că nimeni nu sărbătorește, dar... Dacă ar fi să descriu cine am fost, cred că cel mai bun cuvânt sau frază îi pui de drac. Dacă ar fi să mă descriu într-un cuvânt, aș spune că am fost foarte cu minte. Cu minte și cu minte. La școală eu zic că m-am descurcat bine. Acum depinde cum înțelegi cuvântul a te descurca bine la școală. Am fost premiant o bună bucată din anii de școală. Numai că îmi mergea mintea mai mult decât aveam eu chef să meargă. Așa că de multe ori a trebuit să să apelez la alte metode de a lua note bune. Și aici nu mai dau detalii. Și probabil cel mai mare eșec din, să zic, experiența mea de școală a fost faptul că la bacalaureat am luat note foarte mari la toate celelalte materii, dar la matematică am luat 3,25, care a fost o încercare grea și chiar m-am simțit nașpa pentru asta, dar o primit și profesorul mai mulți bani când l-am meditat și după aia și uite așa, purtat de mult de grijă. Mereu primeam diplome la școală pentru cel mai cu minte copil, cea mai ascultătoare fată, cea mai drăguță nu știu ce. Da, am fost un copil foarte la locul meu și așezat, spre fericirea maică-mii și a lui tati și a lui... Nu, cu fratele meu nu m-am înțeles bine. Cu Mateo nu m-am înțeles bine, ne băteam tot timpul. Cum mă înțeleg cu părinții? Acum mă înțeleg bine, cred. Mama, tata, ce ziceți? Ridicați mâna, faceți cu mâna dacă nu înțelege bine. Nu ne-am înțeles întotdeauna bine. Cred că 70-80% din firele albe pe care părinții mei le au, eu sunt responsabil de ele. El îmi dădea pumni, eu îl zgâriam, îl mușcam, țipam, tot ce putea să facă o fată în legitimă apărare. Problemele cel mai provocatoare au apărut în adolescență, când am început să am curaj, când am început să fiu mai încăpățânat. Dar acum ne înțelegem chiar super. Acum, așa zic eu. Dar bătăile au încetat când mi-a venit o idee absolut extraordinară. Ce-ar fi să fac un program pentru televizor și calculator? Am scris programul pe o foaie de hârtie și l-am agățat pe vitrină. Și acum mi-amintesc. Fiecare aveam. Gen de la ora 5 la ora 6, Mateo calculator, Oana televizor. De la ora 6 la ora 7, Oana calculator, Mateo televizor. De la ora 7 la 8 era bunica, era ora de știri. Nu suportam niciunul, dar asta era. Ne înțelegem bine, ne auzim săptămânal, deși ei sunt departe, știu că și-o dat mult silințele ca lucrurile să iasă bine și să mă ajute cât pot, oriunde au fost ei, fie că au fost în România, fie că au fost în Italia, fie că au fost în Anglia. Nu, Irlanda. Și cu părinții m-am înțeles mereu bine. Aveam o dragoste mai specială pentru tati. Așa că voi împărtăși ceva foarte jenant din copilăria mea. Când eram mică, îmi plăcea să dorm cu tati noaptea în pat. Și ce ok, toți copiii fac asta, nu?
Dar într-o zi am scris în jurnal, citim jurnalul. Sunt atât de supărată pe tati. Aseară el a dormit cu mami, deși a mai dormit și ieri. Awkward. Dar a venit să-și ceară scuze. Of, nu știu ce să fac, să-l iert sau nu. Cu fratele meu m-am înțeles bine probabil de 5 ani încoace, cred. A fost o diferență între noi și o diferență de vârstă și fiindcă nu erau foarte mulți de vârsta mea când eram copil, de obicei părinții mă trimiteau când ieșea el în oraș, mă trimiteam să mă duc cu el. Așa că eu mereu eram cel mai mic din grupul lui de prieteni și cel pe care trebuia să-l dădăcească, să-i mai dea palme în ceafă, picioare în fund. Am jucat noi fotbal în casă, am spart mobilă, am spart geamuri, ghivece, bibelouri, ne-am bătut, ne-am trântit. Fratele meu ești tare. Am avut multe pasiuni la viața mea. Mi-a plăcut mult baletul. Am practicat 8 ani de zile. Am reușit să merg prin destule țări cu el. Nu numai cu balet. Am făcut și alte dansuri, gen irlandez, spaniol, indian, dansuri de societate, populară. Unul din hobby-urile mele a fost o activitate extraordinar de entertaining, o activitate care implică foarte multă energie, foarte multă vitalitate în trup, foarte mult exercițiu fizic și aici mă refer la jocurile pe care o altă pasiune a mea era că îmi plăcea să dau foc la lucruri. Mi-a plăcut și muzica foarte mult. Am fost parte din mai multe coruri. La școală, la biserică, la altă biserică nu mi-ajungeau doar două. Am învățat și să cânt la ce am cântat? La fluier. Nu e chiar fluier, e bloc flot. Fluier. Neintenționat aproape am dat foc la casă, nu odată, dar a trebuit să se zugrăvească toată casa de câteva ori din cauza mea. Dar intenționat îmi plăcea să dau foc la niște chestii care le făceam eu din praf de pușcă, sulfat de așa, nu dau rețete că poate vă vin la careva idei. Și îmi plăcea să fac rachete în capaci de cariocă pe care le lansam de la etajul 4 în curtea grădiniței din spatele blocului. Și fotografia m-a pasionat mult, dar mai mult în timpul liceului. Am făcut poze oamenilor pentru că îmi plac oamenii și pentru că îmi place să-i văd frumoși prin cameră. Iar lor le place că eu îi văd frumoși. Și am observat un lucru. Fotografia aduce oamenii împreună. Mă, nu te așa, să mă văd și eu. Tot ești fainușag. Cât ești băinușag? Zi. Ce ai învățat tu un cuvânt ardelenesc? Tu l-ai, domne! Când am cunoscut-o pe Oana, eram împreună la masă cu Sandra și Gin. Așa. După 4 luni de Biserica Emmaus. Deci Oana a fost 4 luni de zile la Biserica Emmaus. Și era la Sandra și la Gin la mâncare și se întoarce la mine. Și tu, Dani, cu ce te ocupi? Oana a fost prima persoană care și-a arătat susținere față de lucrarea cu studenții din Coventry. Da. Și de atunci n-am mai scăpat de ea, frate. N-am mai scăpat, man. Avem variante diferite ale poveștii. Da, Dani m-a chemat din greșeală în Coventry, by the way. A crezut că eu învăț în Coventry, nici măcar atâta nu știa despre mine. Nu, vin multe fete în biserică. biserică. Și când i-am cerut adresa, zice: dar cum să nu știi, e foarte aproape de facultatea ta. Și zic: știi, eu învăț în Birmingham. Awkward. De fapt, povestea noastră a început când eu i-am dat un mesaj pe Facebook. Și i-am zis dacă mă poate ajuta pentru că treceam printr-o perioadă mai nasoală. Și aveam multe întrebări și mi s-a părut că e abordabil, Dani.
ca lider de tineret. Și am dat mesaj pe Facebook. Ne-am întâlnit la Wetherspoons de foarte multe ori și mi-am găsit cel mai bun prieten. Glu, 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 glu. Mai fă o dată așa. Nu mai. Hai. Ți-a ajuns. Hai încă o dată. Hai. Termină. Hai. Hai încă o dată. Nu. Hai încă o dată. Gata. Și apoi m-a cerut în căsătorie din prima zi de când am fost împreună. Și mi-a luat 9 luni până i-am zis da. După multe compromisuri. Nu au putut să reziste la... Farmec. Și apoi am zis da, că era ziua mea și am zis hai. Glumesc. Știam, adică nu știam că mă cere, dar am discutat înainte și am zis ai voie să mă cer după 1 decembrie încolo. Adică după ce fac 20 de ani încolo și... Da, era ora 5 pe 1 decembrie, 5 la mea seara. Deci practic era... m-am născut la ora 7:40 după masă, deci nu avea chiar 20 de ani. Dar am zis da totuși. Și acum ne căsătorim. Mă, e bine de știut. Ne-am căsătorit de fapt deja, când vedeți voi video. O să petrecem o viață amândoi. Prin bune și prin rele. Prin bune și prin rele. Glumă. Prin bune și prin rele. Ne bucurăm că sunteți împreună cu noi la ziua asta, la sărbătoarea asta. Și... The end. Nu știu, nu știu. It's not the end, it's just the beginning. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. Idols raise, tear them down. 'Cause we will serve the Lord. We will serve the Lord, and we will not give our hearts to another. Will not give our hearts to another. We belong to the Lord. Yeah, we will not give our hearts to another. Will not give our hearts to another. We will only serve the Lord. As for me and my house. Tu mă filmezi deja? Oh dear. Oana au scris, Dani, 2 puncte, pui de drag. Hai, cred că iar o luăm de la capăt. Băi frate, și că mă simt ăla, știi? Știi ce scoate chestia din ureche de la televizor și începe și... Am biscuite între dinți? Nu, eu stau și eu încurdat, că trebuie să arăt bine la mama socră. Am emoții. Trebuie să iau o gură de ciocolată. Nu, iubire. Hai, Dani, vine încoa. Pentru ce? Tu nu mai stai cu mine aici. Ia uite, Oana, vezi? Check that out. Tocmai ai stricat o scenă bună, trebuie să o reluăm. Și... Ce reacție a avut? Dani, reluăm. Noi vrem să... Ce vrem? Să ajungem în luna de miere? Dani, deci mai să vorbi pe bune. Want my sunshine, Dani. mau. Ok. M-am Gata. pierdut în ochii tăi, la. Plânge luna după ei, Deci asta sunt frați și surori, asta e. O să oprim aici. Bun.